Bună ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 17 iulie, aici la FX Markets. Bursele de valori din SUA au închis vineri ziua de tranzacționare în roșu, ducând în jos indicele S&P pentru a 7 ore în 8 zile, după ce Fondul Monetar Internațional a întrerupt prognoza economică globală pe acest an, iar vânzările cu amănuntul au scăzut în mod neașteptat. Nasdaq a pierdut 0,4%, Dow Jones a scăzut cu 0,39%, iar S&P a închis de asemenea negativ, pierzând 0,23%. Dolarul american s-a depreciat în fața celor mai multe valute în urma scăderii neașteptate a vânzărilor cu amănuntul în SUA, antrenând pariuri că Rezerva Federală va lua noi măsuri pentru a sprijini economia. În plus, aversiunea pentru risc a scăzut în rândul traderilor, odată cu optimismul că guvernele american și cel chinez vor stimula marile economii ale lumii, potolind îngrijorările referitoare la creșterea economică din 2013. Astăzi, indicele CPI este așteptat să crească în continuare cu 0,2%, TIC Long Term Purchases este așteptat la 45,7B față de 25,6B anterior, iar indicele producției industriale este probabil să crească cu 0,4% față de scăderea anterioară de minus 0,1%. Pe piața mărfurilor, prețul aurului s-a tranzacționat neschimbat, închizând la $1589 per uncie. Țițeiul a crescut cu 1,7%, închizând la $88,20 per baril și formând astfel cea mai lungă tendință ascendentă din aprilie și până acum. Pentru moneda europeană, tranzacționarea peste nivelul de suport de 1,2210 va menține cursul pozitiv, perechea putând să-și testeze din nou nivelul de rezistență la 1,2330, dar dacă perechea străpunge nivelul de rezistență, cursul se poate îndrepta spre zona 1,24, însă dacă nivelul de rezistență nu este trecut, putem asista din nou la o întoarcere spre valoarea de 1,2170. Indicele CPI se află în jurul valorii de 58, lucru care confirmă tendința urcătoare. Per ansamblu, perechea euro-dolar s-a tranzacționat cu un minim de 1,2174 și un maxim de 1,2290. Astăzi, indicele german ZEW Economic Sentiment este așteptat la minus 17,33 față de 16,9 anterior. Euro ultima valoare 1,2290. Lira sterlină a atins nivelul de rezistență la 1,5680, iar dacă se va menține deasupra nivelului de suport de 1,5570, trendul este posibil să continue bullish și să testeze următorul nivel de rezistență la 1,5720. Conform mediei mobile, tendința va continua bullish. Lira sterlină, ultima valoare 1,5605. Dolarul australian își va menține cursul bullish dacă nivelul de suport va fi menținut la 1,0240. Străpungerea nivelului de rezistență strong la 1,0320 ar putea conduce cursul spre testarea următorului nivel de rezistență strong la 1,0420. Însă dacă acest nivel nu este străpuns, putem asista la o întoarcere spre următorul nivel de suport la 1,0180. Dolarul australian, ultima valoare 1,0290. Asta e tot pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații de la piețe valutare aici la fxmarkets.com.